Bună! Astăzi vă voi prezenta o recenzie a cărții Surori. În ea este vorba despre o familie cu 3 membri. Membrii familiei sunt Riana, mama și tatăl. Riana își dorea foarte mult o soră. Mama ei a făcut o soră și când a adus-o, Riana a întrebat: "Ești sigură că e fata?" "Da." Și după aia Riana a vrut să se joace cu ea, dar când a luat-o în brațe a început să plângă. Și când a crescut puțin mai mare a vrut să deseneze și ea nu a vrut. Ea a desenat pe desenele ei. Și când vrea să se joace în joc, ea zicea nu. Și după aia au vrut să plece la verișorii lor. Între timp, până când să plece, mama lor a mai făcut și un frate, care îl chema Will. Și a plecat la verișorii lor. Doar Riana, sora ei și fratele ei și mama, pentru că tatăl s-a dus cu avionul, că avea o treabă. Și făceau o săptămână dus-întors. Și au ajuns la verișorii lor și s-au jucat și verișoara Rianei era plecată la mall și când a venit n-a mai vrut să mai se joace cu ea. Și era tristă. Apoi a plecat înapoi și și-a luat sora Rianei și-a luat un șarpe și au ținut șarpele în mașină și șarpele a ieșit din pungă și a ajuns în scaunul din față. Când Riana nu știa că se pregăteau să plece și mama lor era în mașină și i-a scăpat șarpele sub scaunul Rianei și Rianei era frică de șerpi și a fost îngrozită și așa a stat în spate și după aia, la mijlocul drumului, în mijlocul deșertului, i s-a oprit motorul mașinii și a trebuit ca mama și fratele Rianei să se ducă și să ceară ajutor. A venit un domn și a luat-o pe fratele Rianei și pe mama și Riana și sora ei au stat timp de 4 ore în mașină, fără să vină nimeni. Și după aia au venit să tracteze și au ajuns acasă. Dacă vreți să aflați ce s-a mai întâmplat în carte, vă rog să citiți cartea, nu uitați să dați like și să vă abonați. La revedere!